Sunt Maria Ștefania, am 16 ani, sunt sinceră, corectă și cu credință în Dumnezeu. Provin dintr-o familie frumoasă, cu 10 copii și mă mândresc cu asta. Este o definiție scurtă a mea, dar vă pot povesti mai multe despre mine. Îmi place să citesc, iar în timpul liber gătesc. În marea majoritate a timpului învăț. Fiind în clasa a 8-a, mă pregătesc intens pentru evaluarea națională. În prezent, obiectivul meu mai important este să iau o notă cât mai mare la examenul ce mă așteaptă luna iunie pentru a mă înscrie la liceu. Mă simt împlinită pentru că fac parte într-o familie iubitoare și cu credință în Dumnezeu. Aici am desprins valorile pe care încerc să-mi ghidez viața, și anume credința, dragostea. Părinții mei sunt modelul meu de jertfă, dărnicie și respect. Tot de la ei am învățat iubirea de aproapele și să am grijă ce dăruiesc, pentru că totul se întoarce la mine. Tot părinții mă susțin în tot ceea ce fac și sunt mereu lângă mine ori de câte ori am nevoie. Cea mai fericită zi din viața mea, mai exact noapte, este tot legată de ei, și anume când eram în clasa 5-a și am participat pentru prima oară la slujba de înviere alături de mama și frații mei. Mă urmărește acea amintire plină de lumină și bucurie. Îmi place să citesc romane, povești, poezii, iar participarea la slujbele de la biserică mă umple de liniște. Când voi fi mare, voi călători în diferite locuri frumoase, dar mi-aș dori să rămân în satul meu natal, aproape de părinții mei. Visul meu este să devin avocat de succes, iar pe lângă asta mi-aș dori să am un restaurant unde să gătesc în timpul liber. Fiecare ajutor primit, fiecare bursă, îmi este de un real folos, dar și o încurajare continuă. Sunt recunoscătoare că fac parte din familia Provita, care mă susține să zbor și să țintesc cât mai sus.